În cât timp vor cuceri ucrainenii Bahmutul? În timp ce lumea se confruntă cu noile condiții și catastrofe produse de încălzirea globală, regimul criminal de la Kremlin își permite luxul de a continua un război sângeros, plin de distrugeri și catastrofe. Ieri seară, președintele Zelenski a cerut, așa cum ar fi normal, scoaterea Rusiei din cadrul ONU pentru că nu mai respectă principii fondatoare la care a aderat acum 7 decenii. Războiul din Ucraina este o anomalie, o calamitate nenaturală pe care Rusia l-a servit Ucrainei și lumii libere într-un moment al secolului 21 în care nimeni nu mai credea că ar fi posibil. Surse ruse și ucrainene au creditat o coordonare superioară a luptei ucrainene de foc, de artilerie mai precis, sisteme mai puternice de război electronic, pentru recentele progrese ucrainene la sud de Bakhmut, pe fondul discuțiilor continue despre pierderile semnificative ale Rusiei în zonă. Personalul ucrainean care a participat la recenta eliberare a orașului Klishchivka, la 7 km sud-est de Bakhmut, a declarat la 18 septembrie că moralul ridicat, pregătirea suficientă, resursele suficiente pentru focuri de artilerie și loviturile cu drone, o bună coerență între unitățile ucrainene și recunoașterea detaliată au permis forțelor ucrainene să avanseze. Un comandant ucrainean a declarat că elemente ale diferitelor unități rusești care apără în zonă sufereau de o lipsă de coerență. Elementele aeroportate rusești VDV, Spetsnaz și Corpul 3 de armată au apărat Klishchivka, iar problemele persistente cu integrarea orizontală între forțele ruse din Ucraina au împiedicat aceste elemente disparate rusești să facă schimb de informații și să coordoneze operațiunile de luptă. Un important blogger rus a susținut că unitățile de artilerie ucraineană de la sud de Bakhmut sunt din ce în ce mai precise, permițând forțelor ucrainene să bombardeze în siguranță avansurile rusești mai aproape de pozițiile ucrainene. Un blogger militar a susținut că forțele ucrainene au avantaje în recunoașterea aeriană, precum și sisteme de război electronic mai puternice. Un alt blogger militar rus, cu legături strânse cu VDV-ul, a recunoscut că elementele brigăzii 83 gărzi VDV care apărau Klishchivka se reconstituie acum în zonele din spate și că elementele brigăzii 31 gărzi VDV continuă să apere în apropierea așezării. Bloggeri militari ruși au susținut că elemente ale brigăzii 72 de puși motorizate rusești, Corpul 3 de armată, încă operează în zona Bakhmut, deși forțele ucrainene probabil au făcut ca aceste elemente să fie ineficiente în luptă, iar comandantul forțelor terestre ucrainene, Oleksandr Sirski, a declarat la 18 septembrie că forțele ucrainene au distrus complet capacitățile de luptă ale elementelor brigăzii 72 de puși motorizate, brigăzii 31 VDV și brigăzii 83 în timpul eliberării Andriivka și Klishchivka, ziua 574 a războiului din Ucraina. Pierderile rusești au crescut semnificativ în vestul regiunii Zaporojie în ultimele zile, iar armata rusă se confruntă probabil cu lipsa de unități eficiente de luptă disponibile, pe care comandamentul rus este dispus să le redistribuie lateral în acest sector al frontului. Purtătorul de cuvânt al grupului de forțe Tavrisk ucrainean, colonelul Oleksandr Stupun, a declarat că forțele ruse au pierdut 313 membri, probabil un total de uciși și răniți, în direcția Tavrisk pe 18 septembrie, inclusiv vestul oblastului Zaporojie. Stupun a declarat că această cifră este semnificativ mai mare decât pierderile rusești în ultimele 2 zile, când forțele ruse au pierdut aproximativ 200 de soldați în fiecare zi. Stupun a declarat că forțele aeriene ruse, VDV-urile, desfășoară operațiuni defensive în direcția Tavrisk, în vestul regiunii Zaporojie, și că detașamentele Storm Z, cu recruți condamnați, au sosit pentru a acționa ca acoperire pentru unitățile VDV, făcând referire posibil la necesitatea acoperirii unităților VDV în timpul unei eventuale retrageri.
Deci condamnații sunt folosiți ca carne de tun. Institutul pentru Studiul Războiului a observat anterior elemente ale diviziei 7 gărzi munte VDV și 76 divizii gărzi VDV care efectuează contraatacuri împotriva forțelor ucrainene în zona Robotine, la 10 km sud de Orihiv. Aceste operațiuni probabil au degradat puternic aceste forțe VDV. Detașamentele Storm Z sunt adesea ineficiente în luptă și probabil vor oferi apărării ruse din vestul regiunii Zaporojie o putere de luptă marginală. De fapt, sunt carne de tun, așa cum vă spuneam. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Forțele ruse au efectuat o serie de lovituri cu drone și rachete balistice Shahed asupra zonelor ucrainene pe 19 septembrie. Oficialii militari ucraineni au declarat că forțele ruse au lansat 31 de drone din Krasnodar Krai și o rachetă balistică Iskander-M din Crimea ocupată și că forțele ucrainene au doborât 28 de drone. Serviciul de stat ucrainean pentru situații de urgență a raportat că dronele rusești au lovit depozite industriale din Liov, iar statul major ucrainean a raportat că racheta rusă Iskander a lovit Kryvyi Rih, regiunea Dnipropetrovsk. Secretarul american al apărării Lloyd Austin a declarat la 19 septembrie că loviturile rusești asupra portului ucrainean și a infrastructurii cerealiere au distrus cel puțin 280.000 de tone de cereale în ultimele luni, ceea ce ar fi fost suficient pentru a hrăni până la 10,5 milioane de oameni timp de un an. Ar trebui să le pese prietenilor și tavarașilor africani pentru că aceste cereale erau destinate Africii. Erau destinate lor. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.